Știu, Mischiesen, se poate o întrebare. Da. Știu că ne-ați prezentat multe informații. Pentru noi acum nu este chiar simplu, cred că mai degrabă de perspectivă. Noi suntem forțați acum să trecem pe campus virtual când am fost obișnuiți într-un total alt stil de a preda. Deci sunt bune idei, dar nu cred că acum deja putem să le dăm studenților să facă astfel de teme când, de exemplu, peste 2 săptămâni avem planificată evaluare distribuită cu ei. Da? Deci trebuie să ne gândim și perspectiva cât mai apropiată. Înțeleg, e foarte bine ceea ce spuneți, dar cred că așa, în poate în 3-4 săptămâni să ajungem să le indicăm astfel de cursuri și să căutăm noi, să învățăm noi în primul rând. Mulțumesc! Îmi cer scuze, mă auziți că mi s-a deconectat microfonul brusc. Da, eu vă aud. Da, se aude. Mulțumesc, da? S-a auzit bine și în timpul prezentării, că doar acum am realizat. Da, se audă. Da, da. Bun. Mulțumesc. Da, domnul Mischi, aveți perfectă dreptate că poate vă prezint prea multe informații. Poate că îmi doresc, într-adevăr, să producem o mică schimbare și în noi și cum lucrăm cu studenții, dar în primul rând am vrut să vă inspir poate să gândiți altfel un pic cursurile. Fiindcă nu știu că este puțin timp, într-adevăr, pentru cei care termină în 3 săptămâni, poate că, într-adevăr, este mult prea dificil să schimbați absolut totul și veți merge într-o situație în care veți face la videoconferințe ceea ce făceați cu ei față în față. Să știți că, nu numai din experiența mea, ci și din toată cercetarea pe care o știu, nu este pe termen lung. Deci dacă noi vom lucra mai mult de o lună, ceea ce este foarte probabil, în acest mod, nu veți mai rezista nici dumneavoastră și nici studenții dumneavoastră. Deci de aceea vă dau și vă prezint soluții alternative pentru a vă oferi posibilitatea de a gândi. Când acest, să zicem, poate moment de panică de a face repede și de a trece repede și de a pune materiale repede în campusul virtual să aibă studenții ceva, va trece, ceea ce eu estimez că în câteva zile va trece. În momentul acela poate veți reuși să vă gândiți ce și cum să faceți. Sau poate pentru unii deja a fost o modalitate prin care poate. Nu am pretenția, Doamne iartă-mă, ca toți să faceți acest lucru și nu este un cuvânt de ordine acest lucru. Eu am vrut doar să vă prezint experiențele noastre, nu-i numai a mea, și faptul că ne credem cu tărie că se poate face și un pic mai altfel. Nu știu dacă v-am răspuns la întrebare sau nu, dar... Da, înțeleg, e clar. E bine că trebuie să obișnuim pe studenți să învețe și singuri, însă ne trebuie puțin și nouă timp ca să vedem cum anume le cerem, cum evaluăm după aceea, pentru că este ceva nou totuși, dar e clar că trebuie să rămânem cu ceva din perioada asta de tranziție, pentru că altfel nu o să facem nimic niciodată. Oricum, deci e bine ce ați spus, numai asta am vrut să spun că nu va fi chiar simplu pentru noi să trecem. Sunt convinsă și de aceea acest lucru doream să-l spun că vom pune cât mai multe informații și cât mai multe resurse și într-o prezentare următoare vă voi arăta unelte, deci efectiv unelte online cu care puteți să faceți acest lucru și să vă faceți viața mai ușoară și pe care puteți să le indicați studenților care nu sunt unelte din campusul virtual, ci sunt unelte care puteți să creați cu ele produse, rezultate și să le folosiți cu studenții sau să le indicați studenților să le folosească, care într-adevăr sunt chestiunea de competențe digitale, da? Sunt obligatorii deja și competențele digitale și pentru unii s-ar putea să fie greu, de aceea suntem aici. Noi credem că acest hop cu conturile și cu alocarea de cursuri va trece până mâine, poate până luni. După aceea vom putea să ne ocupăm și de lucruri mai interesante, poate. Altcineva, dacă are o părere sau dorește să ne spună cum au experimentat ei modul de lucru online cu studenții sau alte activități. Da. Se poate să intervin. Vă rog, puneți-vă numele. Numai. Ali Carmen sau? Mulțumesc. Poate că situația particulară a Hunedoarei, prin faptul că am avut mulți, o echipă întreagă de colegi care au urmat cursurile Didatec și formare și mentorat, ne-a ajutat puțin și din experiența noastră aș putea spune că ne-a fost de folos în primă fază să folosim resurse din acestea mai deosebite, să le zic, ca și resurse externe. Noi cu asta am început. Mulți colegi au continuat și acum la foarte multe discipline. Alții au rămas în faza de resurse externe. Dar
ca experiență proprie, aș zice că am putea începe cu asta. Ca să putem trece din campusul normal, să-i zic, în cel online. Pentru multe materii și la nivel de master, din momentul când a apărut obligativitatea folosirii la nivel de master a campusului virtual, cel puțin Hunedoara s-a conformat atunci, acum ne este de mare ajutor, că o parte din materiale trebuie doar aduse la nivel un pic îmbunătățite, dar baza o avem, ne ajută mult. Mulțumesc foarte mult! Da, mersi mult de tot! De fapt, cum am spus, încercați să vă ajutați între dumneavoastră. Cei care ați urmat tot felul de alte activități și care ați mai făcut acest lucru, sunt și de la calculatoare, și de la electronică, și de la mecanică, și de la comunicare, și de la management, deci de peste tot știu cadre didactice, care nu numai de la Didatec, dar și după aceea au folosit tot felul de resurse educaționale libere sau cursuri online în care resurse ca bibliografie le-au integrat în activități de proiect, de laborator, mai ales în proiectul. În aplicative, așa e. Da. Împărtășiți cu colegii ceilalți. Noi asta facem la Hunedoara, avem și avantajul unei comunități ceva mai mici, dar Didatecul a fost de bază și mulțumim și cu ocazia asta încă o dată. Oh, 50 am fost totuși. N-aveți de ce să din totalul de 60, 50 și-au continuat. N-aveți de ce să ne mulțumim și nu-i momentul aici. Am să iau o întrebare pe care a pus-o doamna Grosec online. Da, mă bucur că ați spus, de aceea și-a arătat în alte limbi decât în engleză, sunt și inclusiv și în spaniolă și în italiană cursuri foarte bune făcute, da, veți avea absolut toate link-urile până la sfârșitul zilei de astăzi online, în campusul virtual, în cursul de tutoriale pentru profesor, cât și prezentarea și probabil și această parte de webinar cu explicațiile mele, să zicem, suplimentare. Unde putem găsi o listă cu acele resurse educaționale free? Cum am zis, o veți găsi în campusul virtual în zona de asta și vă voi trimite un mesaj cu el, așa cum am făcut de fiecare dată. Îmi cer scuze că vă trimit zilnic mail-uri și mesaje, dar cred că e mai simplu să vă trimit și să vă indic unde sunt decât să zicem că vă bombardez cu prea multe mesaje în același timp. Dacă sunt alte opinii, alte întrebări, Diana, pe bază de rubric, da, o secundă, numai că am văzut un mesaj de la doamna Brania și cu Microsoft Teams există valoarea pe grijă cu criterii și niveluri de calitate, da, se poate, e foarte dificil de implementat în Microsoft Teams, se poate acest lucru face în campusul virtual prin unealta de teste, încă nu am ajuns să vă arătăm. Există un tutorial destul de bine făcut, puteți să vă uitați peste el, și care permite inclusiv aducerea. Deci, după cum ați văzut, deja când v-am arătat în alte sesiuni și dacă mergeți la orice integrare de activitate, Moodle-ul este, campusul virtual mai exact, nu neapărat Moodle-ul la modul general, are integrate module de Google și module de Microsoft. Dacă vă logați cu conturile dumneavoastră, vă le puteți accesa. Deci dacă aveți ceva făcut în Google Sheets sau în Google Docs, puteți să le integrați și, de fapt, rezultatele sunt acolo în Google Sheets. Este doar o integrare, nu este copiere sau aducerea lor în Moodle. Da. Poate chestii mai complicate un piculeț, dar dacă sunt probleme, cum am zis, de săptămâna viitoare, sperăm că putem să rezolvăm și chestiuni de acest gen și să mai și arătăm alte chestiuni. Era cineva care dorea să spună. Diana, Groza sunt, Groza. Vă rog. Lucrez cu 80 de studenți un an întreg. În momentul în care aloc resursa de prezență la laborator, ca interval orar, nu-mi dă voie să eșalonez pe par în par zile diferite. Și mi-i pune pe toți. Nu se poate, platforma nu poate... Numai dacă împărțiți studenții în grupe. Deci studenții, dacă sunt împărțiți în grupe, atunci prezența se poate face, acea sesiune de prezență se poate face pentru fiecare grupă. Dar noi nu avem cum să împărțim în grupe, că nu-i știm. Deci dumneavoastră trebuie să faceți acest lucru. Bun. O să încerc. Da, deci a mai fost o solicitare și ieri de cum să împărțim studenții pe grupe. O să realizăm un tutorial despre aceasta, o să vi-l și arătăm, fiindcă nu e o problemă chiar așa de generală, încă nu am făcut acest lucru. Dacă se pot împărți pe grupe și atunci și prezență și comunicare și activități se pot da pe grupe în interiorul aceluiași curs în campusul virtual.
Și încă o întrebare, dacă îmi permiți. Te rog. Dacă invit prin adrese de mail la Zoom, ei trebuie să fie logați în campus ca să-i pot urmări de prezență, pentru că nu există o interfață între Zoom și campus. Da, cum am zis, nu există la ora actuală încă. Noi lucrăm la aceasta. Începusem să lucrăm încă înainte. Nu credem că ne va lua foarte mult timp dacă, să zicem, ne debarasăm de această nebunie cu conturile care ne-a luat 7 zile. Poate o să reușim să o și finalizăm încât logarea în Moodle să implice automat o listă de participanți în Zoom. În teorie am putea, să vedem ce permisiuni vom avea, fiindcă Zoom nu este complet un open source. Deci, deci vom vedea ce și cum. Deocamdată, soluția de compromis pe care am recomandat-o și ieri și pe care vă recomandăm, sau de fapt soluțiile, că sunt două dintre ele pe care noi le-am identificat și pe care noi le folosim, este 1. Trimiteți-le link-ul din forum. Deci din forumul din curs. Deci nu mail-uri separate din mail-ul dumneavoastră. În primul rând că rămâne link-ul acolo și pentru alții care, nu știu, nu și-au văzut mail-ul, intră altundeva, nu-l mai găsesc, ca și cu dumneavoastră. Deci link-ul rămâne acolo în forum, știți? Aici e cea mai bună metodă prin care să comunicați cu ei. Și după ce l-ați trimis, scrieți-le acolo un mesaj că e rugat în timpul sesiunii să fie logați în campusul virtual. În momentul acela este foarte simplu, pentru că campusul virtual captează automat prezența la o anumită oră. Deci veți putea din statistici de la participanți, cum am mai arătat din rapoarte, dar o să mai arătăm acest lucru, să vedeți exact cine a participat, cine s-a logat la o anumită oră. Sau să faceți o captură de ecran în timpul videoconferinței. Nu e simplu, ci sunt multe de făcut în timpul unei videoconferințe ca să o mai faceți. Poate aveți pe cineva care să vă mai ajute la curs, un asistent sau un doctorant și care să intre în paralel cu mine, de exemplu, colegii mei acum în paralel cu mine și care oferă sprijin și suport în timpul prezentării. Deci asta este metoda. Cealaltă metodă, dacă sunt foarte mulți studenți, este să creați acea sesiune de prezență cu posibilitatea ca studenții să se facă prezenții ei înșiși. Și o faceți limitată la o anumită oră. Deci de la ora 11 la ora 12 pot o facă. Deci, riscul este că, într-adevăr, și alții care nu sunt online, dacă studenții le trimit, nu știu, pe Messenger, vedeți că toți vă puneți prezent, se vor pune prezent. Na. Acum, perfecțiune nu există la nimic. Eu m-am trezit și cu ei așa, făcând listele în clasă, că mai am niște nume în plus, logică. Asta deja am pățit-o la nici 4 sesiuni de curs, de fapt 8 sesiuni de curs, deja 3 situații de genul ăsta au fost, dar n-avem ce face, sunt riscuri inerente. Important da. Este să ținem studenții aproape de noi, zic eu. Exact. Asta este oferiți, cel mai important lucru. Să le oferiți cât mai mult din material, din cunoaștere și să-i încurajați să învețe, să nu se lase așa. Deci, da. Eu personal susțin formula cu 40-20, 40-20. Vorbesc de un curs de 2 ore sau dacă e de 3, mai una de 40-20, fiindcă în cele 20 de minute ei mai citesc ceva, măcar în alea 20 de minute și atunci venim cu întrebări în a doua sesiune deja, din ce au citit din prima oră, din ce le-am prezentat. Important este să îi ținem cât de cât aproape de școală, zic eu, într-o primă aproximare sau apropiere, cum vreți să-i zicem. Perfect, da, într-adevăr este tehnica care este indicată și pe care tot o spun, de învățare mixtă, de flip classroom, dați-le materialul înainte, spuneți-le ce veți face cu ei, anunțați-i ce veți face cu ei, spuneți-le să se uite peste el, nu vă face toți, că doar asta este, nu se uită toată lumea. Nu toată lumea își dă silința, dar măcar cei care doresc vor avea posibilitatea. Mi-e foarte greu să vă spun cum se va păstra standardul de calitate până la final dacă situația asta durează mai mult de o lună. Deci nu sunt în măsură, am mai fost întrebată cum vom valida, va exista probabil și la nivel general o anumită politică de acest gen, dar va fi probabil și o decizie a universității pentru aceasta. Riscul cel mai mare este să pățim ca și în sănătate, unde de dragul separării sunt izolați unul bolnav cu 60 de sănătoși. Deci noi trebuie să fim foarte atenți în situația asta la relația între procedură și măsură. Da. Și principala prioritate trebuie să fie totuși obiectivul. Să nu uităm. Deci de dragul metodelor să nu uităm de obiective. Cred că ăsta e
cel mai important lucru și asta explic și studenților de fiecare dată chiar. Da, mai ales în situațiile de criză. Foarte mare atenție la obiective și întâi trebuie să ne stabilim obiectivele. Da. După aceea începem proceduri, măsuri, aplicații, finețuri și așa mai departe. Altfel, ne ocupăm de finețuri și să duc, vorba olteanului, să duc dracu toate obiectivele. Ar fi păcat. Așa cum am zis, este cel mai important lucru să stabiliți obiectiv și pe săptămână și pe lună, cel puțin pe o lună. Ce vreți să faceți cu studenții și ce vreți ca ei să știe la sfârșitul acelei perioade. Și exact atunci, asta urmați... am făcut. Le-am trimis cursurile pe 4 sesiuni de curs încă de săptămâna trecută. Eu am dat drumul chiar de miercuri cu Zoom-ul și lucrurile merg înainte fără probleme. Da, am o întrebare aici în chat. Mulțumesc foarte mult de observație. De la domnul Tamaș că Teams funcționează excelent. Da, și noi am inclus un tutorial pentru Microsoft Teams la care există acces din interiorul Universității Politehnica din Timișoara. Merge dacă și studenții au conturile de UPT, de student.upt.ro activate, fiindcă altfel nu și trebuie adăugați studenții individual, fiindcă ei nu sunt alocați în grupe nici unde. Deci ei sunt pe an și pe facultate, deci nu sunt pe grupe. Deci trebuie să știi adresa și numele fiecărui student și să o adaugi. De aceea, cu Zoom e mai simplu, faci un singur link, oricine se poate conecta la el. Stați să vedem, că cred că-l vedeți tot pe domn profesor Țucu și nu pe mine. Oricine se poate conecta la link și are acces, că nu are acces în campusul virtual, care adresă de UPT. De aceea, nu am obligat pe nimeni să folosească Zoom. Am indicat chiar mai multe unelte. Am zis și prin Skype puteți, dacă știți studenții sau dacă sunt studenți mai puțini, mai ales la master sau nu știu. Sunt studenți cu care aveți un opțional acum, sunt 6 studenți sau 12 studenți. Am văzut că sunt grupe și de către 12 studenți în anumite locuri la opțional. Puteți o faceți fără probleme. Teams, Skype, WebEx de la Cisco, toate sunt unelte disponibile. Dar toate au această limitare că trebuie să-i cunoști, să fii, cum zicem noi, prieten, să știi adresele de contact ale celorlalți. Cu Zoom poți să trimiți doar un link. Alte răspunsuri? Da, Corina, într-adevăr, cu captura e soluția cea mai bună și eu am făcut la fel, mai ales că au fost mulți. Așa, de exemplu, ieri am uitat 3 oameni care eram online să facem captură. Nu știm cine a fost la webinarul de ieri, fiindcă n-am păstrat-o. Așa că, de ce răspunse? Nu știm cine a participat la webinarul de ieri. Astăzi le-am spus să nu uităm să facem o captură de cer echipei să nu uită, să facă o captură, să știm care sunt participanții. E soluția cea mai simplă până la urmă, că ai dovada clară în timp real. La începutul prezentării am prezentat unde îl puteți găsi, pe campusul virtual, în acea zonă care este cu idei și exemple de bună practică. A fost prezentat și introdus de domnul profesor Lascu de la Electronică. Nu plecăm din meeting fără captură, foarte bine. Nu aveți studenții, doamna Irizoiu, știu că i-am mai adăugat și s-a rezolvat problema. Eu știu că s-a rezolvat. O să se mai uite încă o dată colegii mei. Pentru că v-am răspuns și eu. M-am uitat eu inclusiv acolo și erau adăugați. O să se uite. Sunt intervenții pe chat. Da, dar nu toată lumea scrie pe chat. Nu, toată lumea e grea și în mediul online să-ți treci bariera de a comunica și de a face anumite lucruri. Perfect. Bun, dacă mai sunt alte întrebări sau alte probleme pe care doriți să le discutăm astăzi? Eu scrisesem, rugasem să mă mai înveț o dată că nu știu, Ioana sunt, mă vezi? Da. Adică nu mă vezi, că n-am camera acasă, am numai camere. Nu știu să le dau note. Eu am stat până la 3, am deja 4 teste, niște cursuri, invitații, tot. Și le tot corectez testele astea, așa, dar le spun unde au greșit-o, dar nu știu să le dau note. Cum au fost realizate testele? În deci testul eu am scris tema 1, tema 2, astea sunt testele. În lucrare, da. Dacă le-ai dat posibilitatea. Le-am pus o întrebare și care cum mi-a răspuns. Mai bine, mai rău? Da. Am găsit la un dat, am scris că asta e nota maximă 10. Că mă gândesc că din testele astea poți să scoți cât de cât
că, măcar la aia care răspund, o notă activitatea pe parcurs, că cine da. Nu răspunde, nu răspunde. Bun, am înțeles, numai puțin, te rog frumos ca să pot să încerc să vă arăt acest lucru, da? Și am să vă arăt pe unul dintre. Hai să termin ideea. Pe de altă parte, la un moment dat m-am gândit, hai să țin cu mâna, că până la urmă noi tot cu mâna trecem notele în catalog la UPT, da? Deci, la final, o notă finală, la final, nu numai... Tot, da, la nota finală. Notele intermediare. Da, da, dar și ăla tot dintr-un Excel, din nu știu ce îl făceam. Pot să, că pot să vă arăt, Iana. Iana, te rog. Da, cu captură. Da, mulțumesc. Deci, este vorba de lucrare, de exemplu. Da? Am să intru într-una dintre lucrări, da, care o am cu studenții, și unde studenții au predat activitatea deja și pot să văd toate răspunsurile. Deci trebuie să-i spună neapărat lucrare, cum am zis eu? Nu, trebuie să-i spună lucrare, puteți să-i spuneți oricum. În cazul meu zice tema 1, tema 1 așa zice, CV în My Manager, 1, nu contează. 2, da. Tipul de activitate să fie lucrare. Tipul unde? De activitate să fie lucrare, da? Care așa vi l-am tot arătat în fiecare zi la rând. Da, da, că degeaba arăt că noi nu știm. Păi, uitați-vă și pe tutorial, vă rog frumos, da? Dacă te duci și zici că vezi toate răspunsurile, puteți să vedeți acolo posibilitatea să treceți notă. Și efectiv să mergeți, faceți click pe ea. Deci eu, tabelul care l-a arătat, eu n-am putut niciodată să-l obțin. Cum mi le-a arătat tu. Deci, de la vezi toate răspunsurile. Jos, vezi toate răspunsurile. Unde? A, aici, în grading. Stai să-mi notez. Nu în grading, în lucrare. În tema aceea respectivă. A, și scriu, vezi toate răspunsurile. Nu scrieți, căutați unde scrie. Știu, știu, știu. Vezi toate. Și în momentul acela aveți notă, faceți click pe ea și puteți să scrieți nota. Da. Și da? Notele și astea se văd din comentarii, scrie comentarii la lucrare, faceți click pe el și puteți să scrieți orice comentariu. Nu-l voi salva acum ca să nu-i deci, rămână studentului da. Respectiv. Deci eu comentarii le-am scris la fiecare individual, că stau da. De cap. Da. Astea apar aici automat? Da. Și studentul le vede doar comentariile lui și doar notele lui. Asta am vrut să întreb. Deci da. ei nu văd ce văd eu. Nu. Nu. Ei își văd doar comentariile și nota individuală da. A fiecăruia. Acum, eu am greșit, acum sper că o să-mi revin. Eu când le-am trimis răspunsul, comentariul meu sau că e bine sau încurajare de obicei, am scris acolo și am pus o cruciuliță și mail și nu mai știu ce și eu am primit la tot ce am scris eu și mail la mine pe mail. Am crezut că nebunesc, da? Bașca că ei când scriu pe campus îmi vine și mie mail. Deci dacă ai selectat acest lucru. Unde să deselectez? Că nu știu unde să deselectez. Că am deja este de în tutorial și hai să nu mai ținem lumea. O să-ți arăt după aceea, bine? Zi-mă cuvântul, că caut eu un tutorial care? În tutorialul de lucrare. De lucrare. În fiecare lucrare când a fost creată. Stați că da. Vă arăt din nou că e mai simplu. Da. Deci cum cedez eu la principiile mele. Îmi cer scuze, dar îmi închipui că foarte mulți au greutate. De exemplu, când, chiar dacă ai o lucrare realizată, te duci la editează setări, vedeți, în dreapta fiecare editări, când dacă ești în modul activ de editare, te duci la editează setări. Da. Da, am scris. Da. Cred că sunteți foarte mulți în campusul virtual în acest mod. Și aici aveți partea de notificări. Vedeți? Da? Și acolo trebuie să le aveți pe nu selectate și de asemenea partea de tipuri la de feedback. La setare implicită acolo, da, văd că. Da. Deci o setați pe nu deci și atunci nu mai primiți e-mail. Da. Că eu pe cine am mai întrebat, zic, păi și eu primesc e-mail, că e bine, asta înseamnă. Într-adevăr, ai tu un feedback, dar eu nu știu că mi-am încărcat acum să stau na, să bun, le gata. Șterg. Bine, mulțumesc. Mersi și mulțumesc. Eu. La revedere. Loverul ăsta se vede mai bine ca ala de ieri. să fim atenți și la imagine, da? Da. Sunt prea obosită deja ca să mai impresez. Bine că n-am lumină cum avem în facultate când îmi pun
îmi pune echipa un reflector în ochi când mă filmează, fiindcă nu se mai văd ceacănele așa de bine. Altcineva, vă rog frumos. Ridicasem problema ieri printr-un e-mail. Cum putem să valorificăm faptul că studenții sunt înscriși, sunt înrolați pe cohorte? Cel puțin pentru Hunedoara am văzut că acea cohortă, de fapt, este grupa pe programul de studiu, pe specializarea. Pe specializare, da. Deci putem și pentru prezență și pentru vizibilitatea materialului, nu în sensul de curs comun, ci vizibilitatea resurselor pentru seminarii și laboratoare. Fiindcă în planul de învățământ unii au laborator, alții n-au, deși cursul e comun. Deci putem să... Să împărțiți pe grupe și să faceți anumite bucăți din ăsta. E puțin mai avansată chestiunea aceasta, dar împărțiți pe grupe și dacă chiar nu vă descurcați, ne spuneți și încercăm să vă arătăm punctual. Așa sunt înscriși pe cohorte și pentru anumite cohorte am văzut că putem face invizibil o anumită... Anumită zonă, da. Da. Și asta e cea mai bună politică. Anumită categorie, anumită zonă din campusul virtual sau anumită activitate se face invizibilă. Perfect, mulțumim. Cu plăcere. Aplicăm la cursuri comune. Da, da, da. Sunt chiar câteva cursuri care au fost cursuri, să zicem, mari, în mai multe, chiar în mai multe specializări. Da. Același curs care ne-au fost solicitate să fie concatenate într-un singur curs, deci sunt cursuri și cu câte 400-500 de studenți în campusul virtual la ora actuală. Așa e. Care le gestionează mai multe cadre didactice, deci nu e unul singur, ci mai mulți și toți spuneau cum să facă. Și le-am zis, definiți-vă foarte clar pe acele categorii, pe acele zone. Și atunci va fi mult mai ușor. Cel puțin la Hunedoara a mai apărut o întrebare dacă sunt, de exemplu, 3 sau 4 cadre didactice care gestionează disciplina în afară de titularul de curs, dacă și ceilalți au aceeași zonă comună de a-și pune resursele. Eu le-am zis că da, din câte am înțeles, iar faptul de a face o resursă vizibilă sau nu, să utilizăm facilitatea asta că ne-au fost înrolați perfect pe cohorte și cohorta înseamnă... În accepțiunea noastră. Corect. Mulțumesc. Înseamnă că am înțeles bine. Mulțumim. Cu plăcere. Alte întrebări dacă mai sunt? Dacă nu mai sunt, vă mulțumesc foarte mult. Ne vedem mâine la ora 11 cu cei care sunt disponibili. Mâine mi-am propus să vă arăt, fiindcă înainte de vineri, adică vineri, mâine și înainte de weekend, să vă arăt cum să realizați teste cu studenții. Deci o chestiune puțin mai dificilă și mai grea și care ne ia puțin mai mult timp. Deci doar atâta mi-am propus mâine să vă arăt cum realizăm teste. În principiu vom continua și săptămâna viitoare, chiar tot așa în fiecare zi, am zis să le mai rărim, dar... O să vedem și dumneavoastră ce doriți, dacă să le facem în fiecare zi la ora 11 sau să le facem totodată la 2 zile sau poate pentru început să le facem în fiecare zi până când trecem peste toate chestiunile mai importante din campusul virtual. Dar din nou rugămintea este, uitați-vă peste tutorialele din cursul de tutoriale. Unele, într-adevăr, sunt mai bine făcute, mai explicite, altele nu, dar sigur vă vor ajuta în a identifica problema. Urmăriți resursele pe care vi le-am pus la dispoziție, care sunt pe canalul nostru de YouTube. Ne le ținem acolo pe cele care pot să fie publice. Așa că ne vedem mâine la ora 11. Vă mulțumesc tuturor. Observație scurtă se poate? Da. Observație scurtă. De o săptămână aplic varianta cu testele și poate le ridic moralul colegilor. Durata de timp pentru realizarea testului este dublă ca durata de evaluare a rezultatelor. Deci trebuie nerv, timp și răbdare și aș sugera să lucreze în paralel cu un notepad, astfel încât să pui textul și după aia să-l transferi cu edit copy, edit paste în cealaltă parte. Scuze de intervenție. Doamna Bartolomei, ne-ați făcut, ați șerit cu noi screen-ul. Da. Vă rog să mă ajutați cum să revin la forma normală, să se vadă participanții în partea stângă și toate elementele în partea stângă. Ați văzut cum arată? Ați observat sharing? Revin la el. Cred că ați mutat dumneavoastră blocurile.
Mai dați-mi eventual un share. A, da. Așa și jos, mă deranjează mult. Jos abia văd... Da, știți unde îl găsiți. Dacă vă duceți un pic sus, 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 înapoi, da. Ar trebui să vă apară o iconiță în colțul din dreapta, din stânga sus, pardon, cu așa ca un ăsta. Face de multe ori chestiunea aceasta dacă rezoluția ecranului la care vă uitați este mai mică decât o rezoluție de normală, ceea ce m-ar surprinde, sau când dumneavoastră ați ascuns locurile. Haideți, o să facem un screen share după aceea, bine? Mulțumesc frumos! Și o să vă ajutăm exact, că trebuie, nu e așa de simplu și trebuie să vă ajutăm pas cu pas. Da. E simplu, dar nu-l văd butonul pe care vreau să vă zic că trebuie să apăsați și din cauza asta trebuie să vedem unde s-a dus, unde e. Mulțumesc frumos! Cu plăcere! Bun, vă mulțumesc foarte mult tuturor! Ne vedem mâine la ora 11 și o zi bună și cât mai multă soare! Mulțumim, o zi frumoasă!